Salutare, oameni buni, numele este Răzvan și bine v-am găsit la un nou videoclip de Minecraft Apocalipsa. Am pierdut și numărul videoclipurilor, nu mai știu câte, bine, nu sunt foarte multe, vreo, ăsta cred că e al 5-lea, cred că e. Poate că vă întrebați de ce sunt gol, am inventarul gol, am pus doar itemele care m-au interesat pe mine în chest și cu restul m-am dus și m-am omorât undeva departe și ca să am avut inventarul meu era full cu iteme de căcat care nu aveau nevoie de ele. Deci asta le punem aici. Avem și o bucățică de mâncare. Bun, în episodul trecut am zis că nu știu cum să fac aia, am nevoie de niște pământ. M-am decis să fac așa un laborator, putem să-i zicem o bază. O să vedeți imediat cum este baza noastră, nu se acoperă acolo. Dacă nu știți alea de acolo, am luat alea. S-a fost o umbră, credeam că un zumbălău în spatele meu. Așa. Bam, bam. Ok. Luăm piatra care o avem și începem să construim. Zic eu. Aici nevoie de o sursă de lavă. Deci am să facem pe aici așa gard cu lavă. Aici la ușe nu, dar din coace așa gard cu lavă. Dar eu vă spuneam că o să facem și niște turnuri la baza noastră, așa că astăzi o să facem turnurile, bază o să facem noi mai încolo. Turnurile sunt așa mici de un cub, dar nu are nimic. Nu contează. Asta contează să fie... O să fie ele mai sus, o să fie mai mari. Facem așa, să vedem. Și eu ziceam să facem ceva în genul ăsta, să le mai lărgim, dar uite ăsta de aici, deci... Și ne ia așa și foarte multă piatră, nu știu ce să zic. Oricum nu o să noi să tragem cu arcul, dar nu cred că o să mai facem turnurile astea. Îmi ia foarte multă piatră și foarte multe lucruri la ele, așa că nu o să le mai facem, fiindcă oricum nu o să stau eu să snipez cât un zombie din tun cu arcul. Deci nu o să fac asta în niciun caz. Așa era? Da, așa. Am câteva piatră sus, dar o lăsăm acolo și începem să construim baza. Cam cât o să facem. Nu știu cum să facem cu mai multe camere. Una cameră cu chesturi. Da, o să facem așa cu mai multe camere. Deci o să începem 2, 3, 4, 5. Să fie 6. What the fuck, deci n-ajung până jos să... Mai tăie una. Nici acum n-ajung. Ești prost. Am făcut de 5. Cam unde venea ăla, ce? 2, 3... Fac. Deci 1, 2, 3, 4, 5... Ai 6. Ce naiba? Am spațiu de camion. Deci dacă mi se oprește acum filmarea, nu mai am spațiu de stocare. 2, 3, 4 și cu 1, 5. Da, acum e bine. 1, 2, 3, 4. Futui neamul și gardul măsii.
Da, tu câte? 1, 2, 3, 4, 5. Futu-ți dumnezeiești. Haide cam de ce te mă enervează. Dacă mai mi-au și acum și mi închid și videoclipul ăsta, îl piși pe el de YouTube. De YouTube, aplicația. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E ok? E ok. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ceva în genul. Mă, nu știu cum să fac. Aș face cu stone prelucrat, dar eu, cum sunt eu de deștept, am prelucrat pe tot. Deci, nu știu, să facem cu din asta sau cu lemn. Ar fi o metodă și să facem baza asta noastră cu lemn. Nu știu cum să fac. Fac cu lemn sau din piatră? Vedem cum ar arăta făcută din lemn. Nu speram, credeam că mai am numai la 30 ceva de timp. Facem câteva lemn așa și vedem cum ar arăta un perete. Facem peretele ăsta cu lemn. Ce zici? O să facem din lemn? Aici să vedem cum arată. Mă, zic că arată ok. Hai că o facem din lemn. Mai vreau să ajung acolo, dar fac treaba. Așa. Hai facem câteva oakwood. Niște scânduri sau cum se traduce. Planks ăsta. Scânduri, nu? Ok. Și lăsați-mi, dacă vreți, în comentarii, dacă vreți să jucăm un joc nou, dacă tot am închis The Wolf, să jucăm Five Nights at Freddy's 2, varianta pentru telefon. Am găsit Five Nights at Freddy's 2, varianta pentru telefon și dacă ați vrea să o jucăm, lăsați-mi în comentarii. Dacă vreți să o jucăm, lăsați în comentarii da. Dacă n-ați vrea să jucăm Five Nights at Freddy's 2 și să jucăm Minecraft în locul ei, dar dacă o să jucăm Five Nights, o să jucăm mai puțin Minecraft. Deci, voi decideți. Încercăm și Five Nights sau jucăm doar Minecraft? Cum vreți voi, Rafi? Cum vreți voi? Arată. Ok. Putea să zic, o să-i facem. Nu știu ce să zic. Nu prea place cum arată. Nu-i bun. Spargem tot. Încă mai filmăm. Hai că mai avem 5 minute de filmat. Du-te înapoi. O să spargem asta tot, să facem din piatră. Știam eu că nu o să fie bine din lemn. Ce naiba? O vin zomblăii. Lasă-mi ușa. Nu mai e nimeni? A plecat? De unde au venit? S-au spamat aici? Este nu se spamează doar dacă te apropii cam până... Ok. Ce ne interesează pe noi? Vedeți, ei nu spamează atât de des.
Ok, au spamat de prea mulți. O să plecăm în bază. Rămânem și noi aici așa în bază și nu-i mai băgăm în seamă. Dă-i până mă. Spargem aici tot lemnul pe care l-am pus, fiindcă nu este bun. Așa. Ăștia nu vin la mine. Deci acum vreau să țip Creeper. Acum nu mai văd nici nimic. Îmi dau game mode ca să-mi iau niște poțiuni de night vision. Nu este de night vision. Night vision. Apoi și pe asta. Și dăm slash game mode S. Am zis, iau poțiunile de night vision pentru filmare, ca să se vadă mai bine pe filmare, nu le iau, fiindcă eu aici văd destul de bine. Da, eu văd aici bine, doar pe filmare se vede praf. Fără night vision. Punem armura asta care e aproape distrusă. Pam, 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 pam. Și fac eu. Perfect. Vreau să văd dacă au plecat ăștia de aici sau... Văd pe o distanță destul de mică. Ăștia erau mai mulți. De mai sunt. Au plecat? Că dacă au plecat, mă duc să fur niște minereuri. Ok, sau mai spamat. Hai de capul meu, e lagul de pe lume aici. Bă, ești prost, ce dracu-i cu lagul ăsta? Hello? Ce pula mea e cu lagul ăsta? Mă enervează aici în ultimul hal. Dă-te, cancer. Du-te, mă. Ultimul model de oaie. Turbată. Futut părinții în gură. Ești prostuți ce e aici? Dar oricum, baricadez ușile. Îi ocolim pe aici, că eu șmecher. Fix 4 dirt am, baricadăm. Bă, mi-aș pula. Dar n-am voie să fac asta. Nu, dacă sparg ușile, mă bat cu ei aici, așa. Îi țin la ușă. Dar nu cred că le sparg prea repede. Deci... A fost o idee prea bună să intru în locul acesta aici. Încă aici m-am prins la combo, îmi dau combo! N-ai ce faci, să-mi bag. Acum stai și îndură pe fraierii ăștia. Îi fac să iasă afară, uite ce șut vin. Și rindian, băieți. Da. Ce proști sunt. O mai rămas și aici câțiva. Voi ce, bă, voi sunteți parnici și mai bag o poțiune de night vision. Mi-a rămas. Ce faci? Am dat și pe meniu. Că de ce nu? Îl avea sabie de iron enchantată. Și cam atât cu acest episod. Salut!